Salutare tuturor și bine ați venit la un nou video din seria noastră O pictură pe zi. Astăzi este ziua cu numărul 4 și astăzi vom picta din nou ceva tematic legat de Paștele care urmează să vină, și anume un coșuleț de ouă și cu niște floricele prin prejur. Sper să vă placă, nu uitați să apăsați butonașul de like, să apăsați de asemenea subscribe plus clopoțel de notificări dacă nu ați făcut-o deja și vreți să fiți anunțați de către YouTube când postez în fiecare zi câte un videoclip. Iar dacă sunteți noi sau nu știți ce este cu seria aceasta, este un challenge, o provocare la care, să zic așa, m-am înhămat de a picta o pictură pe zi, cum spune și numele canalului, timp de 365 de zile, adică un an de zile cât o pictură pe zi. Fiecare pictură se adresează începătorilor și este tutorial pas cu pas, narat și explicat. În această pictură, de exemplu, pictez cu vopsea acrilică. Suprafața pe care pictez este o foaie specială de pictură neagră, le puteți găsi în comerț, la magazinele speciale de art supply sau pe site-urile la fel speciale pentru materiale pentru artiști. Este mai grosuță, ca să poată să reziste pe ea vopseaua acrilică care este pe bază de apă, și am luat-o neagră pentru că această pictură pe care o fac am vrut să o fac pe culoare neagră. Dacă nu aveți o asemenea foaie, nu este problemă. Dacă aveți un carton pânzat, care este o variantă, cred că un pic mai ieftină, sau tot pe acolo, sau un canvas, dacă aveți, sau chestii de genul ăsta pe ce ați putea picta, puteți să faceți fundalul negru. Nu este nicio problemă, nu. În schimb, dacă aveți col normale, nu merg, pentru că se vor îndoi. Mai întâi ați văzut că avem schița făcută, am făcut-o în creion, unde vreau să fac coșulețul, am conturat foarte light, așa, neapăsat și ouăle și niște floricele, o să fac jur împrejur. După cum am spus, folosesc în acest clip culori acrilice. Pensula pe care o folosesc este o pensulă din păr sintetic numărul 6, dreaptă. Este foarte important, după ce aplicăm fiecare culoare, să clătim foarte, foarte bine pensula, să nu rămână din culoarea precedentă, pentru că ne va compromite culoarea viitoare. Mai ales dacă este o culoare mai deschisă, va ieși total altceva, deci trebuie să o spălăm, să o clătim foarte, foarte bine. Și tot în această cauză este foarte indicat să schimbăm apa la un moment dat. Dacă pictăm mai îndelung timp, să schimbăm apa. Acum, cu maroul care l-am folosit să fac coșulețul, cu alb l-am deschis un pic și vedeți, fac pur și simplu așa, acest model de împletitură pe coș. Și adaug mai mult alb și un pic de galben care l-am acolo și accentuez mai mult ideea asta de împletitură. Practic încerc să redau textura de coș din acela împletit de multe fire și sunt straturi mai în interior mai umbrite, mai întunecate, și sunt straturi mai în exterior mai luminate. Și fiecare strat îl aplic după ce stratul precedent s-a uscat în totalitate, altfel se va amesteca oarecum și se va, nu neapărat întina, dar nu-mi place efectul care. Oricum, vopselurile acrilice se usucă extraordinar de repede. Într-adevăr, sunt niște medii de întârziere, dar eu nu folosesc, eu folosesc doar apă. Acum, acest tip de tehnică se numește one stroke, se numește mișcarea dintr-o mișcare, pictura dintr-o mișcare. După cum puteți vedea, la fel, folosesc pensula mea pătrată, dreaptă, numărul 6, din păr sintetic, și folosesc maro și galben, jumătate din pensulă, un colț, îl introduc în maro, jumătatea cealaltă în galben, iar apoi trasez pe paleta unde mi fac culorile, unde mi încerc culorile, ca să fac o trecere de culori între galben și maro, și când sunt mulțumit, eventual mai încarc cu culoare când rămân fără, și când sunt mulțumit de cum e degradeul, pe pânza pe care o folosesc, vedeți, folosesc până mișcări ale mâinii pur și simplu simple, ca și cum ar face niște valuri, creez aceste floricele. O să fac cu un viitor apropiat un tutorial doar despre acest tip de a picta, această tehnică, tehnica one stroke. Pentru că este o tehnică foarte ușoară,
După cum puteți vedea, rezultatul este foarte frumos. Floricelele sunt foarte frumoase și e ușor. Și cu siguranță puteți, cu puțină practică, să o stăpâniți la perfecție. Toată chestia și tot alt sfat pe care pot să vi-l dau este să nu vă grăbiți. Eu aici am dat videoclipul la viteză mai mare pentru că mi-a luat să pictez ce am pictat, această pictură, undeva la o oră. Iar ca să pot să o urc pe YouTube am urcat-o în 15 minute, adică am grăbit un pic pasul, dar viteza adevărată este mult mai lentă. Petalele se fac mult mai ușor, adică nu ne grăbim. Niciodată nu ne grăbim. Și plus că nu avem de ce să ne grăbim, nu ne aleargă nimeni, e relaxant să pictezi. Să ne alocăm o oră când putem, măcar o dată pe săptămână sau pe 2 sau de cât de multe ori posibil, să ne ducem în locșorul nostru unde putem crea artă, unde putem picta și ne putem relaxa mintea și sufletul și efectiv să pictăm. După cum spuneam, curățăm foarte, foarte bine pensulele, este foarte important. Și uitați cum am făcut, am introdus jumătate din pensulă în lila, jumătate în albastru. Aici fac trecerea, vedeți, insist de mai multe ori în zona aia, cu aceeași parte să nu le măzgăresc între ele culorile. Și când intră bine vopseaua în pensulă și să mulțumim cum e degradeul, încep să fac petale pe foaie. Când rămân fără vopsea, iar introduc în vopsea în roz și în albastru, iar fac acolo trecerea pe paletica mea improvizată, iar fac apoi pe pânză. Vedeți, ca și decor, încerc să fac floricele simple cu 5 petale. Pe acelea galbene le-am făcut un pic mai tremurate, petalele pe acestea le fac pur și simplu rotunde. Și la fel cum vă sfătuiesc să faceți când faceți floricele, să nu faceți doar floricele cu 5 petale. Vedeți că am făcut una cu 5 petale, după aia 3 petale, după aia 2 petale. E un, nu știu, un modeluț mai drăguț. Și la fel ce vă sfătuiesc, cum eu mi-am făcut înainte în creion schița, vă sugerez să o faceți și voi, pentru că să puteți să... Și la fel să vă gândiți când vreți să pictați, dacă pictați altceva, nu ce pictez eu aici, să vă faceți în cap înainte compoziția, să vă gândiți cum o să fie compoziția, cum o să arate, care este elementul central, unde vreau să fie atent publicul sau ce element vreau să-mi atrag atenția din ceea ce pictez. Și să lucrăm în jurul la chestia asta. Eu aici am neevident că elementul central este coșulețul cu ouă. Am făcut și floricele jur împrejur pentru că nu vreau să fie pur și simplu doar el, însă nu suficient de mari, de multe sau de țipătoare ca și culori ca să-mi distrag atenția de la elementul central. Ele doar sunt un adaos, doar sunt ceva în plus, pe lângă elementul nostru central, pe lângă protagonistul nostru care este coșulețul cu ouă. Altă chestie, vedeți, care o fac acum, este că eu las un spațiu foarte subțire, negru care este pe foaie, între ouă. E ca și cum ar avea un contur, practic, exact cum ar avea un contur. Mai adaug încă un strat de culoare, pentru că dezavantajul când pictez pe negru este că negru este o culoare destul de puternică, de fapt o non-culoare, și culorile mele fiind atât de pigmentate, se mai vede prin ele un pic, având un grad de transparență. Folosind apă, eu diluez practic vopseaua acrilică și dau un grad de transparență și dându-i transparență se vede ce este pe dedesubt, stratul precedent. Și fiecare ou îl mai dau încă o dată, îi mai dau un strat. Știu sigur s-a uscat 100% și mai adaug un strat. La fel, foarte important, curățăm foarte, foarte, foarte bine pensulele. Și apoi le ștergem. După ce le-am curățat foarte bine și nu mai e niciun fel de vopsea sau de pigment în ea. Acum facem niște frunzulițe cu niște verde închis și cu un pic de galben, tot cu aceeași pensulă care am folosit-o pentru flori, dar o variantă mai mică, numărul 4, tot dreaptă, tot din păr sintetic. Facem frunzulițele. Încă un sfat pe care pot să vi-l dau și care este destul de important este să nu supraîncărcăm compoziția. Chiar dacă detaliile sunt frumoase, frunzulițele sunt frumoase și dau un aspect frumos, dacă aș pune mult prea multe, n-ar mai aduce un plus. Ar aduce un minus, o defavoare, pentru că ar obosi privitorul.
Ori noi nu vrem să obosim, noi vrem să încântăm și când vrem să creăm ceva pe care apoi să le expunem pe un perete la noi în casă sau la noi la birou sau oriunde, vrem să fie ceva relaxant de privit, nu ceva obositor de privit. Și de asta mereu, din când în când, ca sfat, pot să vă spun ce v-am mai spus, să luăm un pic pauză, să facem un pas înapoi și să ne uităm în ansamblu, cum arată compoziția noastră, cum arată pictura noastră, există vreo zonă în care există riscul să o supraîncărcăm, atunci să ne oprim. Sau dacă e o zonă în care, dimpotrivă, este un pic cam golașă și vrem să mai adăugăm ceva sau ori mai merge ceva adăugat, să lucrăm acolo. Iar despre one stroke, despre tehnica aceasta, o să fac oricum tutorial despre ea, dar ce pot să vă spun, de asemenea, este că ține de practică. La început vă garantez că nu o să vă iasă, în niciun caz ca mie. Și nici mie nu-mi iese cum le ies la alți artiști care pictează de mult mai mult înaintea mea. Pentru că ține de practică, n-are treaba cu talentul. Oricine, dacă face, de exemplu, pictura asta de 10 ori, a 10-a pictură care o face o să fie garantat de mult mai multe ori mai frumoasă decât prima. Pentru că, efectiv, învățăm. Acum cu o pensulă liner, o pensulă cu vârf ascuțit subțirică, numărul 3, tot din păr sintetic, cu cremul acela care l-am eu acolo, care am făcut și unul dintre ouă, și cu apă diluez vopseaua ca să pot să trasez liniuțe subțirele, trasez pur și simplu niște liniuțe, niște detalii fine pe coși. Undeva unde am trecut peste conturul pe care am spus că vreau să-l las negru, pot să vin cu negru. Pur și simplu cu negru peste și să corectez. Și la fel pot să fac și printre împrăjiturile de la coși. Cu o pensulă ciufulită, eu am o pensulă care a fost pătrată, tot numărul 6, cred că a fost. Efectiv, cu o hrecuță am ciufulit-o, am intrat așa din ea și am luat în per și acum arată în zigzag. Și cu ea fac aceste punctișoare care le-am făcut în floricele. Tot cu ea acum, vedeți, spun și nu apăs tare, nu încerc să las toată vopseaua care o am pe pensulă pe ou, pur și simplu un pic așa tapotez, să zic, ca să las ca o strălucire doar pe părțile superioare ale ouălor. Și dacă nu vreți sau nu știți să ciufuliți o pensulă, pur și simplu o pensulă mai ciufulită care o aveți, da gata, sau care este dispus să o stricați. Iar aici, la fel, tot prin tehnica aceasta one stroke, am introdus în alb și în galben și fac așa, ca și cum ar fi pe un pat de fân, ouăle noastre în coșuleț. Și de asemenea, partea finală este fundalul. Fundalul care îl pictez cu un crem, bej, ceva deschis în partea de jos, ce aveți la îndemână, având grijă să nu mă duc până lângă flori sau până lângă frunze, mereu vreau să las spații negre, că de asta am folosit un fundal negru, că așa puteam să nu-l folosim și pictam mai întâi fundalul și ideea asta e tipul de pictură care am vrut să-l fac. Vedeți cum arată, ca și cum ar avea contur. Și folosesc în sus un verde în partea de sus, de fapt în partea de jumătate. Și la fel, cu grijă, fără să ating și fără să las mereu negru între fundalul care îl pun acum și ce am pus până acum. Și în partea superioară o să folosesc un verde deschis. Eu sper că v-a plăcut tutorialul de astăzi, videoclipul de astăzi, sper că v-a fost folositor, sper că ați învățat ceva din el. Îmi doresc foarte mult să pictați alături de mine, să vă dezvoltați latura artistică pentru că se dezvoltă. Vă mulțumesc mult pentru atenție. Dacă nu ați făcut-o deja, nu uitați să apăsați butonul de like, share, subscribe dacă nu ați dat. Și aici o să termin videoclipul de astăzi și ne vom revedea în tutorialul viitor. Pa, pa!